Sunt gagici care se filmează, sunt foarte, suferă de ele, așa, știi? Adică sunt frumoase și așa, își pun filtru, bineînțeles, să ne înțelegem, că se și vede, și se filmează mergând sau stând la masă sau așa. Și nu fac nimic, nu zic nimic. Cinci minute. Da, păi cât rezistă și ea. În fiecare zi. De la Dumnezeu. Înțelegi? Și tu câte minute stai să te uiți la ea? E una la care mă uit siderată că... Te vrăjește. Deci, te vrăjește genul ăsta de video. Băiatule, deci ce mințișoara aia ta ce-o fi? Adică... Am văzut și eu genul zi ăsta. ceva! Zi dracu ceva! Mai salută din când în când.